foarte puține lucruri sunt cu adevărat egale și de cele mai multe ori cuvântul meu nu are aceeași importanță. Este foarte satisfăcător să știu că măcar votul meu are aceeași greutate cu al lor. Ies la vot! Nu mă interesează cu cine votezi. Nu contează dacă ești de stânga sau de dreapta. Înainte de toate, ești cetățean al României și țara asta, bună, rea, are nevoie de votul tău. Nu îi lăsa pe ei să decidă pentru tine. Ies la vot! Oriunde te afla pe lumea asta, în România, în Marea Britanie, în Statele Unite, în China, în Spania sau chiar și în altă galaxie, dacă există o urnă de vot lângă tine, fă și tu ce fac eu. Ies la vot! Pentru că e dreptul meu oferit de democrația în care m-am născut și pe care vreau să o păstrez. Pentru că boicotul, oricât de tentant ar suna, nu va reforma sistemul politic actual, ci îl va consolida. Ies la vot! Ia-le pixurile și tricourile cu slogan, ia-le gălețile cu portocale, dar ia-le și votul. Pe mine nu mă doare în cot. Ies la vot! Dacă fiecare spune că votul lui nu contează, cine mai votează? Pentru mine contează. Ies la vot!